Ah. Treci aici. Trebuie să treci pe o scenă. Pe scenă? Cântă! Hai, Dragoș, șezi. Vino aici. Vii. Hai să plecăm. Pe bune, mai stăm să mai aflăm procentele. Mergem la hotel frumos. Ce? Mergem la hotel și... Vino aici. Aia vreau să zic, vis. Hai cu coboară. Învârte-mă așa. Iau. Hai să plecăm, hai să plecăm. Vrem să plecăm. E leopard, Drăgaș? Da? Mă, nu chiar. Cam așa. Cam așa. Gata? Îi spus să ți-l zic asta? Miau! Miau! Iau. De tot, dar rău. Păi da, o să iau, că sunt cu ea. Mamă, deci mori aici de frică. Aici... Ai de capul.